frumos loc subteran din lume, Salina Turda, este o atracție turistică de nivel internațional, fiind vizitată în fiecare an de sute de mii de turiști din întreaga lume. Pe lângă faptul că este o destinație spectaculoasă, experiența unei vizite în Salina Turda este benefică și pentru sănătate. Salina din inima Transilvaniei reprezintă o sursă de prosperitate, dar poate fi tărâm magic, inspirație și bogăție sufletească pentru oricine îi calcă pragul, dornic să înțeleagă în totalitate povestea. Galeriile subterane au forța de a te transpune înapoi în timp, ecoul lor dezvăluind bucăți de istorie și legende. Se spune că sarea aduce noroc, dar în primul rând, sarea aduce sănătate. Salina Turda este recunoscută pentru proprietățile curative, fiind un punct de reper pe harta destinațiilor de turism medical. O simplă plimbare în salină te ajută să te simți mai bine. Baza de tratament din Salina Turda are un microclimat care oferă condiții optime pentru terapiile recuperatorii ale diferitelor afecțiuni interne, cât și în profilaxie și sanogeneză. Specialiștii recomandă terapia salină ca o soluție eficientă pentru tratamentul afecțiunilor respiratorii, creșterea imunității, detoxifierea corpului, îmbunătățirea funcționării tractului digestiv și chiar pentru reducerea efectelor oboselii și a stresului. Vă așteptăm la o cură de aer salin, în cel mai spectaculos subteran din lume, Salina Turda, un izvor inepuizabil de sănătate.